Salutare tuturor! Aveți acasă o viță de vie de masă care nu produce așa cum ar trebui, strugurii sunt mici, poate chiar bolnavi, pe când ar trebui să fie mari și viguroși, cu ciorchine frumos. Dacă este așa, problema cea mai mare este tăiatul. Nu este de vină soiul, nu este de vină solul, nu este de vină îngrășământul pe care îl punem sau nu îl punem. Poate puțină discuție ar suporta irigarea, apa, dar aici este o altă problemă și o să revenim cu altă ocazie asupra ei. Spuneam că cea mai mare problemă este tăierea. Am să vă arăt astăzi cum fac o tăiere la un butuc de viță de vie de masă, ce corzi îi lăsăm, ce brațe îi lăsăm, ce punți de rod facem, ce corzi lăsăm, care este normarea ochilor, astfel încât să avem o recoltă bună, sănătoasă, cu ciorchini mari și gustoși. Aici avem un butuc de viță de masă. După cum vedeți, la prima vedere pare destul de bătrân. El nu este bătrân, dar la momentul la care ar fi trebuit să fac tăieri mai serioase, mai drastice, n-am vrut să le fac. M-am bucurat la mult. Mi-am dorit mult. Cu toții ne dorim mult. Nu e o noutate. Vrem mult și de cele mai multe ori obținem mult și prost. Așa am pățit și eu. Am lăsat brațe multe, după cum vedeți, punți de rod aglomerate, cu multe cordițe, cu mulți ochi. La început a fost bine. Primul an, al doilea an am avut o recoltă deosebită. Apoi a început să apară putregaiul, după aceea a început să apară recolta mică și mi-am luat inima în dinți, am zis, hai să vedem cum îl rezolvăm. Mie mi-ar fi fost foarte simplu să vă arăt o tăiere la un butuc de masă, de vie de masă, standard. Să fi lăsat câteva cordițe, ochi, cep și așa mai departe. Nu, am ales un butuc cu problemă pentru că îmi doresc să identificăm problema, să găsim soluții și, evident, după toată discuția noastră, să rămână și o cantitate de informații, să învățăm ceva. În regulă, după cum vedeți, avem 4 brațe, cu multe punți de rod, cu mulți ochi pe cordițe. Trebuie să facem o tăiere drastică. Ar fi foarte simplu să reduc brațele toate 4, de la fiecare braț să-mi păstrez câte o cordiță și să întineresc totul. Nu vreau să fac o întinerire bruscă, nu vreau să fac o tăiere radicală. Butucul este destul de puternic, ar pompa foarte multă sevă și mi-ar forța cele 4 cordițe pe care le las. Din această cauză, voi merge în 2 etape. În prima etapă, voi suprima 2 brațe bătrâne și îmi voi face un braț tânăr, o tăietură, sper să-mi iasă tip guiot, și pe celălalt braț voi merge cu tăiere pe punte de rod, cu normare de 2 ochi pe fiecare cep. După cum vă spuneam, o să elimin brațele bătrâne. În felul acesta, la tăierea despre care vă spun, vom avea o recoltă aproximativ la fel cu cea de anul trecut. Dacă aș fi făcut tăierea radicală, aici o să las un cep de un ochi de rezervă, eventualitatea în care nu merge bine, să pot să-mi formez o altă cordiță și probabil că o să-l mai las și pe ăsta tot la fel de rezervă. În rest, suprimăm. Vă spuneam că în eventualitatea în care am fi făcut tăierea drastică, am fi obținut o afectare o scădere asupra recoltei. În cazul acesta, recolta va fi relativ asemănătoare cu cea din anul trecut. Iată câtă masă de lemn scoatem de aici.
Am suprimat brațul vechi, brațul bătrân și aici, în partea din spate, mi-am păstrat încă de anul trecut o cordiță mică pe care să o transform în coardă de rod. Așa. Are aproximativ 10-12 ochi și aici este viitorul butucului meu. Voi mai păstra un cep de rezervă aici, restul suprimăm tot. Am terminat cu brațul întinerit, mă mult la celălalt braț. Spuneam că facem toată revigorarea butucului fără să-l forțăm prea mult și fără să avem un impact prea mare în recoltă. După cum vedeți, butucul a fost foarte aglomerat. Punți duble de rod, cu câte, în loc să am cel mult doi cepi, am 4 cepi lăsați, trebuie să tăiem cât se poate de serios, să lăsăm aerisire. Altfel, voi avea în continuare putregai. Normarea la butucul de viță de vie este ca cepii să fie la o distanță, puntea de rod cu cepii să fie la o distanță de 15-25 de centimetri. La vița de vie de masă chiar e recomandat să fie la 20 de centimetri fără niciun fel de rabat. Aici avem, după cum vedeți, o punte dublă. În mod normal, vița de vie nu trebuie să pornească cepul în jos. O să-l scot de aici și îmi voi alege un singur cep cu 2 ochi normați corect, de unde voi avea un strugure de o calitate deosebită. Aici, spre extremitatea brațului, avem exemplul cel mai bun de aglomerare apicală. Brațul, butucul a împins sevă către margine și s-a dezvoltat în mod deosebit o aglomerație cu multă vegetație. Evident, aici putregaiul este la el acasă. Vom rări cât de mult se poate. Păstrăm cep cu 2 ochi și aici mă duc către cordița cea mai de jos din cep și o păstrez cu 2 ochi. Am făcut un cep cu 2 ochi. Ca să asigur o distanță mai mare față de următorul cep, vedeți că l-am eliminat pe acesta. Dacă mă uit bine, poate chiar ar trebui să elimin unul din cei 2. Ba nu, o să-l elimin pe cel de jos de aici. Și o să păstrez așa. Priviți câtă aglomerație era și unde am rămas. 15-20 de centimetri între ochi. O normare corectă am pe fiecare cep câte 2 ochi și în total am 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ochi pe un braț viguros. Consider că am ajuns la varianta ideală. Avem un braț tânăr cu aproximativ 10-12 ochi și celălalt braț mai bătrân, evident, cu punți de rod la 20 de centimetri una de cealaltă. Acest braț îmi va asigura strugurii sănătoși și o recoltă relativ apropiată față de cea de anul trecut. Iar în partea cealaltă, brațul tânăr îmi asigură perspectiva vigorii tinereții. Faptul că la anul acea coardă va intra pe rod în mod normal și, dacă voi vrea, voi putea să o suprim pe asta bătrână, să îmi asigură o coardă la fel de tânără ca cealaltă. Avem aici o variantă de tăiere alternativă celuilalt butuc. După cum observați, este vorba tot de un butuc de viță de vie de masă, foarte puternic. La prima vedere chiar pare bătrân, nu este chiar bătrân, are doar 9 ani.
foarte puternic, dar pe care, la fel, nu m-am îndurat să fac tăierile atunci când trebuia. Multul acela pe care și-l dorește fiecare. Am ales varianta de a înlocui toate brațele pe care le avea butucul cu corzi tinere. El avea brațe viguroase, cu multe punți de rod. Era aici dacă vreți, era un stufăriș. Evident, plin de putregai. Am ales să păstrez 4 cordițe, duse stânga-dreapta, cu o tăiere sistem guiot, aici vedeți, se vede foarte bine, cordiță jos. În spate am lăsat ochi din care să-mi fac coarda anul viitor. Normare simplă de 35-40 de ochi pe butuc, în medie 8-10 ochi pe fiecare cordiță și în regulă. Problema mea cea mare este faptul că butucul este viguros. El a fost obișnuit să pompeze sevă multă, să fie o locomotivă cu toate motoarele turate la maxim. Din cauza faptului că am înlocuit corzile, brațele vechi cu cordițe tinere, butucul trebuie să se readapteze și să pompeze mai puțin. Din această cauză, el va fi forțat, îl dau peste cap. Și tocmai de aia nu recomand să se facă așa. Eu am făcut tocmai pentru a da un exemplu și să văd ce se întâmplă. Nu recomand, în primul rând, vom avea o recoltă mai mică, el își va intra în sarcină normală abia la anul și recomandarea mea, pe cât posibil, este să faceți această mișcare în 2 etape. Cum facem la celălalt butuc, cum am făcut la celălalt butuc. Într-un an, într-o parte, tinerim într-o parte, în cealaltă parte, anul următor. Nu totodată. Reținem greșelile cele mai importante care se pot face la tăierea butucului de vie de masă. Corzile nealese bine, brațele nealese bine, prea multe brațe încărcăm, prea multe punți de rod, iarăși încărcare, perspectivă sigură de putregai. Normare bună, braț bine orientat, coardă tânără, vom avea struguri buni. Până atunci, vă doresc spor la lucru și rod cât mai bun.